Dragă eu, o scrisoare pentru sufletul meu. Dragă eu, vreau să încep prin a-ți spune ceva ce poate nu îți spui suficient de des. Sunt mândră de tine. Mândră în felul în care mergi mai departe, chiar și atunci când viața devine grea. Mândră de curajul tău, din momentele în care nimeni nu vede lupta ta. Mândră de inima ta, care a ales să rămână caldă și deschisă. Chiar și atunci, chiar și după dezamăgiri, ești mai puternică decât toate momentele care au încercat să te doboare. Au existat zile în care te-ai îndoit de tine, de drumul tău, de alegerile tale, zile în care te-ai întrebat dacă ești suficient. Lasă această scrisoare să-ți amintească un adevăr simplu. Ai fost mereu suficientă, nu erai pierdută, erai în transformare. Nu stagnai, creșteai. Nu mai fi atât de aspră cu tine, ai voie să mergi în ritmul tău. Ai voie să te oprești și să respiri fără vinovăție. Ai voie să schimbi direcția când sufletul tău își cere asta. Viața nu e o competiție, este o devenire. Adu-ți aminte cine ești. Ești o femeie care visează profund, care simte intens, care nu a fost creată pentru o viață mică. Visul din tine există ca un motiv. Nu te micșora doar pentru că alții se tem de propria lor lumină. Ai mai multă încredere în tine. Ai trecut peste momente despre care credeai că nu le vei mai putea duce. Ai găsit răspunsuri atunci când te simțeai complet pierdută. Viața ți-a demonstrat de nenumărate ori că porți în tine un fel de busolă interioară. Învață să o asculți. Protejează-ți energia. Nu toți merită acces la inima ta, la timpul tău, la bunătatea ta. A te alege pe tine nu este egoism, este maturitate emoțională. Iartă-te pentru versiunile tale din trecut care nu știau mai bine. Mulțumește-le, datorită lor ai devenit omul de astăzi. Și te rog, învață să te celebrezi mai des. Celebrează pașii mici, celebrează progresul, celebrează faptul că ești încă aici, că încă speri, că încă crezi. Viitorul nu este ceva de care să te temi. Este ceva ce construiești în liniște, prin fiecare alegere pe care o faci. Mergi înainte. Ai încredere, ține-ți inima deschisă pentru ceea ce este menit să ajungă la tine. Într-o zi vei privi înapoi și vei realiza că femeia care ești acum devenea deja viața la care visa odată. Așa că respiră, eliberează presiunea, pășește înainte cu încredere. Sunt aici pentru tine. Cred în tine. Și indiferent ce va veni, vom găsi o cale cu răbdare, blândețe și iubire. Sorina Vizitiu. Vă iubesc. Vă trimit multă lumină și pace în suflet. Această scrisoare este un exemplu pentru toate femeile care ar trebui să înceapă să se iubească mai mult. Acest mesaj este pentru ele, dragi suflete frumoase. Fiți puternice!